și bine v-am găsit la un episod tricuri cu Kendama, deși nu prea mă pricep, dar în fine încercăm cât mai bine să facem astea. Hai să începem. Deci, câteodată nu m-am mai jucat de 5 zile, cam așa, deci nu prea mai știu prea bine. Așa. Pe aproape. Ei, încercăm în Spike. Pe aproape. Câteodată mi iese, câteodată nu. Câteodată mi-a ieșit de 5 ori la rând. Ia să mai... Nu prea spre început, am zis. Chiar nu spre început. S-a dat că prost peste. Mi se pare Bird-ul o mișcare foarte, foarte grea. Bird-ul. Bird-ul e să stea așa. O pun cu mâna că nu... Să stea fix așa. Și mi se pare foarte grea. Dar am dat o dată din greșeală, nu mai știu cum. Am dat spike-ul, parcă am dat spike-ul și după când am vrut să pun un cuba mare, am venit parcă Bird-ul. Dar n-a stat mult, a stat 2-3 secunde, parcă. Așa. Da. A intrat, a ieșit. N-am ce spune. Nu prea îmi iese. O notificare. Am pus-o, nu se pune că am atins-o eu, s-a pus. Chiar că nu mi iese, bă. Pe aproape. Mai primesc notificări de la YouTuber, n-am ce face. Cupa mică. Nu știu unde mă duc încolo, că n-am unde. Pe aproape. Am zis, nu-s bun. Dar cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de aici și vă mai face episoade de genul.